Salutare, dragii mei, astăzi să vă prezint animalele mele de companie. Din câte vedeți aici am 2 pisici, în total am 8. Uitați că mai vine una. Da, ea este Suzy, Timi, pentru că este mai timidă. Ea este Mari. Hei! Și mai am încă 5, doar că văd că nu sunt. Acestea dormeau, le-am și trezit. Haideți, dormiți. Și să vă prezint câinii mei. Ea, nu știu, e mai de mult aici. Are aproximativ 2 ani. Uitați, acela este un motan. Care, nu știu, este foarte rău, nu vrea să stea la mine, să-l îngrijesc. Dar, este frumos. Mai îl văd pe aici. Da. Și acesta este câinele meu. Este fetiță, nu știu ce nume încă o să-i dau. Îl țin afară. Și da, haideți să vă arăt în continuare câinii mei. Deci acesta are 1 an. Acesta este Bobiță. Câinele meu de aproximativ 5 ani, deci este bătrân. Da. Băiat. Hai, gata. Este o cocitură. Nu este de rasă. Nu am animale de rasă. Așa. Și să vi-l prezint și pe Rex, care este fratele lui Bobby. Are și el tot 5 ani. 4-5 ani. Cu aproximație. La fel, este o cocitură. La fel și el. El este Rimi, câinele meu de companie. Și mai am unul, Gogu. Știu că sună amuzant, dar așa îl cheamă, Gogu. Este cu frate cu cei 2 câini care vi-am arătat eu. Și eu zic că este un câine frumos. Este de statură mică, seamănă cu mama lui. Și da, cam astea sunt animalele mele, câini și pisici. Mai am niște găini și cam atât. Stați să vi le arăt. Da, uitați-le. Acela este cocoșul. Este un cocoș cu creastă mare. Am uitat rasa lui, dar o să vă spun. Am între maxim 20-30 de găini plus cocoșul. Și da, cam acestea sunt animalele mele de companie, plus animalele din gospodărie. V-am spus, trăiesc la țară și cam asta e. La revedere! Ne vedem cu următorul videoclip.